cel puțin pe linia careului. Iar linia face parte din careu, de ce 11 metri? Nu știu dacă aceasta este însă decizia lui Nicola Rizzoli. Iată momentul. Dacă vedem un stop cadru și faultul s-a petrecut. Deci, în acest sezon a lăsat avantaj centralul, probabil fusese fault la... Nu știu dacă nu cumva acest gol reprezintă varianta pozitivă pentru cei de la Lazio, pentru că în cazul în care s-ar fi acordat faul după această intervenție asupra lui El Shaarawy, că Boateng face 2-0 și în mare măsură meciul este rezolvat de AC Milan. Reacția lui Marchetti a spus totul. El a reușit să intervină, a reușit să își salveze echipa cu un reflex extraordinar, însă n-a fost ajutat de colegi. Boateng a plecat de lângă Gheava sau de... Nu știu în ce măsură este greșeala lui Marchetti. Mi s-a părut foarte Radu, din păcate. Iată, s-a întâmplat și la faza primului gol. George, dacă ți amintești. Mingea prinde gazonul exact în fața lui Marchetti. Iată, cred că o șterge ușor portarul lui Lazio. E insuficient, însă... Ce șut frumos! Ce formă arată Gianpaolo Pazzini. Asta este... Deci, în acest sezon a lăsat avantaj centralul, probabil fusese fault la... Nu știu dacă nu cumva acest gol reprezintă varianta pozitivă pentru cei de la Lazio, pentru că în cazul în care s-ar fi acordat faul după această intervenție asupra lui El Shaarawy, că Boateng face 2-0 și în mare măsură meciul este rezolvat de AC Milan. Reacția lui Marchetti a spus totul. El a reușit să intervină, a reușit să își salveze echipa cu un reflex extraordinar, însă n-a fost ajutat de colegi. Boateng a plecat de lângă Gheava sau de... Nu știu în ce măsură este greșeala lui Marchetti. Mi s-a părut foarte Radu, din păcate. Iată, s-a întâmplat și la faza primului gol. George, dacă ți amintești. Mingea prinde gazonul exact în fața lui Marchetti. Iată, cred că o șterge ușor portarul lui Lazio. E insuficient, însă... Ce șut frumos! Ce formă arată Gianpaolo Pazzini. Asta este...